This is a Cinema Beats production. Mi-e dor de mâna ta, cuprinsă de mâna mea, de sufletul meu care tresărea când te vedeam. Mi-e dor să te văd în brațele mele înapoi. Mi-e dor de copiii ăia doi care eram chiar noi. Suntem în suflete goi, murdar de noroi și reci. Două suflete stinghere ce-s blestemate pe veci. Și chiar de nu mai ești, tot simt că nu mi-e bine, că-și bine poate să-mi fie numai alături de tine. Și cine ți-a pavat drumul cu petale, cine și-a smuls inima și-a pus-o în palmele tale. Nu mai există cale să opresc să treacă ani, că te văd noaptea în vis și ziua că am vedenii. Și te vreau să vii să mai stăm măcar o oră și apoi poți să zbori în lumea care te adoră. Sau mai stai încă o oră, că-mi place să mă joc și dacă îngrop sentimente jur să nu le mai dezgrop. A fost și vina ta, dar am fost și eu de vină. Știi doar că vocea ta e singura ce mă alină. Nopțile cu lună plină, ai fost cerul meu cu stele, dar acum de le privesc mă rătăcesc printre ele. Și aș pune înapoi zile în calendar, mă pasă multe și spea grele. Nu pot să le mai car, am sufletul prea amar să mai schițez măcar un zâmbet, când tot ce mi-a rămas e un gol imens în suflet. Nu-i vina ta, nu încerca să te scuși, știi? Nu-i vina mea, nu încerca să mă acuz. Știu că plângi de atunci, încetează să te uiți, știi? Vreau să te găsesc, nu încerca să te ascunzi. Nu mă auzi când te strig, nu mă vezi, să mă crezi cum zic când lipsesc prea mult ochii tăi verzi. Să nu încetezi, să nu uiți că ții la mine. Încetează, nu mai plânge, nu face bine. Am de la tine amintirea tot ce-a fost. N-are rost să stai cu gândul la ce n-are rost. Știu că ai multe probleme, știu, poate prea multe. M-am rugat la Dumnezeu și mi-a promis o să te ajute. Și sunt prea multe gândurile ce te apasă. Aș rupe sufletul din mine ca să vin acasă, dar nu mă lasă, pământul e prea greu. 2 tone și ceva de pământ pe tronul meu. Aici sunt eu, tu ești departe. Dacă aș putea jur, aș da capacul la o parte. Aș alerga spre tine, nu m-ar opri nimic, dar nu am nicio putere. Nu pot să mă ridic, simt că mă sufoc. Am nevoie de noi doi, am pe piept poza cu tine. E murdară de noroi, atâtea ploi, doar eu cu mine. Aș vrea să vin acasă, aș vrea să fiu iar cu tine.